tuturor, bine v-am regăsit pe canalul Ines Unicorn și azi am revenit cu un nou vlog. Sunt în Băile Felix, am venit cu o mică vacanță și sunt în fața ușii, așa. Și să vă prezint camera. Aici așa se deschide becul și aici așa avem oglinda. Aici sunt părinții mei care vorbeau mai înainte. Avem o canapea aici, unde stăm înainte, da. Așa, aici două paturi. Primul pat unde dorm eu și al doilea unde dorm părinții mei. Bun. Și aici, așa, avem frigiderul și aici avem un ventilator. Și mai avem aici baia. Intrăm în baie, pam, aici avem cabina de baie, aici avem, da, WC-ul, aici avem cuveta mea, aici oglindă unde mă văd și cam asta este camera. Noi ne pregătim, stăm un pic, apoi mergem la Bălăceală. Și noi acum ne pregătim să mergem un pic în strand acolo și vreau să vă arăt înainte această terasă. Asta este camera noastră, ușa de și aici este terasă. Avem și terasă afară și este super faină. Hei, acum am ieșit din apă, sunt toată udă. Aia este piscina și este super distractiv. Eu stau acum un pic aici și ne vedem după câteva minute. De la piscină și am venit să mâncăm ceva. Mi-am luat și un hanorac pe mine că s-a făcut mai rece. Haideți să ne alegem ceva de aici. Suntem la un restaurant pe nume Casa Românească. Încă nu am gustat mâncarea de aici, numai că în rest arată ok. Este ok. Și hai să vă arăt și cu ce sunt îmbrăcate. Știți voi acel hanorac care l-am luat eu, care v-am arătat în vlogul că am fost la mall? Uitați, e aici în spate. Așa, aici am un pictătulalele de mama. Și am aici niște blugi cu buline. Bun. Revenim după ce comandăm mâncarea. Deci uitați aici Casa Românească. Deci Casa Românească. Și aici un cocoș. Cocorică. Bun, așteptăm să ne vină mâncarea. Eu personal mi-am mâncat cartofi. Vă arăt eu acolo că nu mai știu cum se numesc, că sunt foarte multe nume, dar arată super. Am văzut cu niște acum zilele la niște oameni și asta super, super. Deci, ar trebui să fie bun. Uitați, mi-a venit fresh-ul de portocale care l-am cerut. Este super gustos, am gustat înainte. Nu știu, o să trag. Bun, este super bun. Mersi. Este super bun fresh-ul. Ala de portocale. Uitați, mi-a venit și ciorba și este ciorbă de vită. Încă nu am gustat-o, dar prezint că o să fie super bun. Vă arăt după ce o mănânc. Am terminat cu ciorba de vită și este extraordinar de bună. Dacă veniți aici, intrați la Casa Românească, că o să fie super, super bună mâncarea. Am uitat să vă arăt cum arată și felul 2. Am aici cotlet și cu cartofi prăjiți și aici am salată. Hai să gustăm cum asta. Am gustat 2 cartofi, este super bun și vă spun la final cum o fac și cotlet. Hei, uitați, acolo este hotelul și mergem înspre el. Acolo sunt cazată, stați așa și ajungem în cameră, ne schimbăm și ne punem la dormit. Bun, acum urc pe scări, trebuie să ajungem în cameră. Bun, eu acum mă culc, am venit de afară și acum mă culc. O să dorm și, după cum puteți vedea, am pijama cu unicorn.
și pantaloni cu unicorn. Și da, noapte bună și ne vedem mâine. Pa!